Bine, poate ați avut dreptate, nu e vocea mea și nici nu o să am o voce atât de ciudată. Dar, dacă se poate, o să fac, cred că, și o piesă. Adică nu pot să fac videoclipuri lungi, nu pot să fac deloc videouri lungi, dar dacă o să setez eu, cred că o să pot să fac și videouri lungi, ca să vă bucurați mai mult de mine, chiar dacă eu nu sunt o fată atât de bună și creativă, da. Poate vă place de alți youtuberi și eu nu mă setez la videourile lor. Poate aveți dreptate, asta este un pic stres pentru mine, că nu prea am apreciat de la voi, dar vă mulțumesc la videourile care mi le-ați apreciat și uitați. Din ce ați văzut, am postat o poză cu prințesa mea soră, Titică, da. Dar cred că o să închid aici, pentru că am niște treabă de făcut și da. Pa, pa, pa!